Ei. Fiți atenți, facem mare concurs împreună cu Pretty Poison Store. Tot ce trebuie să faci să-ți iei un hanorac sus ca Jordan, o să las linkul în descriere. Tot ce trebuie să faci să pui o poză cu hanoracul, să pui hashtag sus ca Jordan. Nu contează like-uri, nu contează nimic. Doar pune poza, pune hashtag sus ca Jordan. Eu voi alege o persoană random. Persoana care câștigă o să-și petreacă o zi cu mine, mergem la sală, la studio, filmăm, facem toate nebunile, deci hashtag sus ca Jordan. Ei, eu sunt Lino. Bine ați venit la alt vlog. Prost intro. Eu sunt Lino și tocmai vreau să vă arăt ce am făcut cu Shelly într-o seară când ne-am strâns la studio cu mai mulți. O să vă arăt imediat. Până atunci vreau să vă mulțumesc pentru reacțiile la piesa nouă, la FIFA. Deci mâine filmez clip la Panamera. Urmează și Panamera, o să pun la mine pe canalul meu de YouTube. Deci nu uitați să lăsați un like, un comentariu și să vă abonați la canalul meu, pentru că o să postez super des. Hai să vă arăt ce am făcut azi. E bine ca un farmacist. Trebuie știu că n-am de greu, că e nervează că exist. Ștică mi-a uitat în formă. Anul ăsta sus ca Jordan. Anul ăsta sus ca Jordan. Nimeni n-a gândit că voi putea treaba mea să rup și să rămâi treaba mea. Bun, ce ai numit ca nu mi-e scriete, că vrei la spate vorbe fără la stop. Bine că nu mi-i uitat mintele, ce mă nu să facă de fel. Vezi de ce vorbești? Ce ai scârbos? Am sos, am grijă, nu dau pe jos. Anul ăsta sus ca Jordan. Anul ăsta sus ca Jordan. Să-i rup și să rămân pe treaba mea. Să-i rup și să rămân pe treaba mea. Știi că mi-am intrat în formă. Anul ăsta sus ca Jordan. Anul ăsta sus ca Jordan. Nu știu. Ia. Dă-i rec. Mamă, dar asta nu face focus în timpul filmării. Ba da. Dă-i rec, bă! Vă informăm că pentru îmbunătățirea serviciilor noastre, această convorbire va fi înregistrată. Continuarea apelului reprezintă acordul dumneavoastră. Ei! Ei! Vă rog? Bună seara! Am dorit să comandăm la domiciliu. Am vrea să comandăm la domiciliu două meniuri crispy. Două meniuri crispy, da, ați notat bine. Am și un prieten aici, ai vrea și el să comande. Spune, frate. Ei! Bună seara! Aș vrea să comand și o porție de paste. Paste. Din acelea cu pui. Cu pui? Da, cum se cheamă că nu mai știu? Să spuneți pentru ce adresă doriți comanda, vă rog. 13. Ei! Să dăm un pic dovadă de seriozitate și să facem comanda normal. Ce spuneți? Ok. Da. Deci am vrea, după cum am mai spus, 13, da, 13. Am notat adresa. Foarte tare. am comandat totul din meniu. Așa. Da. Meniu stripsuri, da? Exact, nu, două mai exact. Două meniuri de stripsuri. Picante sau nepicante? Picante. Unul picant, unul nepicant. Cel mai bine cred că așa facem. Ambele? Da, de 8 ambele, da. Sigur. Primul meniu de 8 stripsuri picante, cartofi ueci sau prăjiți fai? Cred că cartofi prăjiți este cel mai bine, da. Prăjiți. Pichiu de care să fie? Sos de usturoi cred că cel mai bine. Bun, la cel de-al doilea meniu, tot la fel, cartofi prăjiți fai și sos usturoi? Eu zic să lăsăm la fel. Ei. Bun, cu ce vă mai putem servi, vă rog frumos? Aș vrea să știu cum se cheamă pastele acelea. Care paste, vă rog? Funghi, ceva de genul, nu mai știu, că am mai comandat, dar nu mai țin minte. Bun, de funghi. Exact, vreau o porție din aceea. Ei, Spaghete, pene. pene. Pene pe lui funghi, da? Da. Cu ce vă mai putem servi, vă rog? Am mai vrea o porție. Tot de paste. Ei, carbonara dacă se poate, aveți? Tot pene. Da, tot pene carbonara, da? Tot pene, da. Sper că aveți carbonara. Asta e toată comanda. 100 de lei valoarea comenzii, achităm numerar? Numerar, puteți să repetați comanda, vă rog? Da, avem meniu de stripsuri picante. Ei, stripsuri. Perfect. Cu cartofi prăjiți și sos usturoi. Avem un meniu de stripsuri nepicante cu cartofi prăjiți și sos usturoi. Perfect. O porție de pene
polo e fungi. Polo e fum în casă. Perfect. Marco, Și încă o porție de carbonara, da? Da. Perfect, asta e toată comanda. bună seara, bună. Bună Mulțumim. seara. Rămâne comanda valabilă? 100%. 100%. Bun, la seara. Am mai comandat aici, adică nu e ca și cum. Da, odată am comandat și n-am mai venit, totuși. Am înțeles aluzia, îmi pare rău, sincer, îmi pare rău. Ok. Da. Mulțumim, o seară bună. Nu o să mai întâmple niciodată, o seară frumoasă. Da, dar n-am mai venit. Mulțumim. Ei. Da, vreau să ascult, dar nimic. Sper că ați râs, sper că v-a plăcut ce am făcut cu Shelly. Ce să zic, abonați-vă la canalul meu, o să postez din ce în ce mai des pentru că am văzut că reacționați la ce postez, sper că vă place. Nu uitați, urmează Panamera. Gang, gang! Vreau să